S-au împlinit 150 de ani de la nașterea lui Iuliu Maniu, cel care a fost prim-ministru al României de 3 ori în perioada interbelică. Cu ocazia aniversării jubiliare, Partidul Național Țărănesc Maniu Mihalache este cel care își dorește să continue tradiția țărăniștilor. A făcut un apel pentru proclamarea anului 2023 drept anul Iuliu Maniu. Solicitarea vine în semn de recunoaștere și respect pentru omul și politicianul care a avut o contribuție însemnată la formarea statului modern român. Iuliu Maniu s-a numărat printre organizatorii Marii Adunări de la Alba Iulia de la 1 decembrie 1918, unde a fost decisă unirea Transilvaniei cu regatul României. Nu vor dispare atunci. Dumnezeu să...